La mănăstirea Sfântul Gheorghe, sunt de la Iordan, am fost acolo, e ca mănăstirea, se cu malul Iordan. Are o singură intrare. Sfântul Gheorghe mi-a mănuntat drept în mijlocul bisericii și alături ai leu, care i-a slujit 60 de ani. Acolo trăie un călugă, cu ascultarea lui paraclesie. Știi ce înseamnă paraclesie? Cea care aprinde candele în biserică, mama. Așa era paraclesie. Care ajută pe preotul la altarul. El a găsit în Psaltire stihul acela unde scrie așa: 1000 de ani înaintea ochilor tăi, Doamne, ca ziua de ieri care a trecut. I-a intrat în minte, auzi măi, în rai 1000 de ani trece ca o zi. Asta e de frumos în rai. 1000 de ani îți pare numai o zi, că unii frumos tare timpul trece lepte. Și a început a se ruga la Dumnezeu: Doamne, arată-mi cum în rai trece 1000 de ani ca o zi. Stai de frumos, am. Se ruga multă vreme, dar avea și mare evlavie la Maica Domnului. El o să vede din Maica Domnului, Maica Domnului e gramnic ajutătoare la cei care o laudă. El, prin paracresier, călugări era peste 300, că nu ieșe noaptea călugării de la utrene, cum ieșe la noi, am mai privigerie că este Sfânta Duminică, dar mâine sau nu mai este, e utrene. Între la urs, iese la 2-3 ore de rugăciune la Dumnezeu. El când ieșea călugării de la... El rămânea în biserică și se ducea la icoana Maidunului și mai ruga. Și spunea așa: Doamne, Maica Domnului, roagă-te la Mântuitorul să-mi arăte mie cum treci 1000 de ani înaintea Domnului că auzi. Și odată rugându-se el la Maica Domnului, călugării plecasă. Vara au lăsat ușa de cită, a rezat în biserică. El a rămas în biserică, a pus sesul ăsta pe o strană, și era cu cei ai biserici în mână și se ruga la Maica Domnului. Cum se ruga el acolo noaptea, mai era câteva lumânări aprinse, care trebuie să le stângă el după ce se roagă să ducă. O intrat un vultur în biserică și s-o pus pe iconostas. Știți unii iconată, unii vă închinată. Dar nu mai văzut neam de neam pe fața pământului nimeni, o frumusețe de vultur. Frumos tare avea coc. Și culorile pe dânsul era mii de culori ca să strălucea ca pietrele scumpe, fulgere. Și vulturul se uita în frumușor așa prin biserică, de pe icona asta. Călugărul era cu cheia bisericii în mână. O uitat să mai iei fiesul ăsta de pe stramă. S-a repedut încet să prindă vulturul și poate măcar o pană. Dacă a lua, era frumușet. Dar vulturul se făcea și el că nu poate zbura. Nu a zburat de pace, a zburat în mijlocul bisericii, s-a pus jos. Călugurul după el, când se-l prinde, a zburat în prizbor. Dar bătrânul a uitat să mai încuie și biserică și să știe fiesul, poate aprinde vultul. Vultul când a aproape s-a zburat în fața bisericii pe un gard. De acolo era păduri înainte. Dar bătrânul zice: Doamne ajută să prind vultul ăsta, nu mai trebuie nică pe fața pământului. Măcar să-l prind, măcar o pană să iei. Când au văzut după ei mâna pe el, vultul o zbura prin pădure să vedea că nu poate pe jos. O sări bătrânul, uita că-i bătrân pe țigaș după el. Mai încolo era o poiană mare ca de 10 hectare înflorită chiar avea. Flori de tot felul și era lună noaptea, luna plină, cum vedeți cum nopțele de vară. Și era o mireasmă de flori în poiană și vultul o zbura numai până în mijlocul poienii și stătea acolo. Făcea că nu poate zbura, dar călugurul i-au tot aprins. O fuie și când se pui mâna pe vultul, o zburat într-un braț sus. Atunci a început a plânge tare călugurul. Și de-aia mă, nu mă mai pot, eu sui prin copac, el era plânge. Doamne, de ce nu ne-ai ajutat să-l plânge? Că n-am mai văzut pasăre de asta și nimeni de pe fața pământului n-a văzut. Ce? Când a început să cânte vulturul din braț, călugurul cu capul gol, cum a rămas, când s-a dus fără fiesta. Cu ceia biserică, așa o înseamnă, s-o uita la el. Știți că ce-o cânta vulturul ăsta? 300 de ani. Și el nici nu mai îmbătrânit, nici nu flământă, nici nu setat, nici nu obosit și nici nu l-o găsă nimeni. De cânta, era un înger, dar era tip de vultul de el, nu știe. El cânta de ce el nu mai audut în veacul, veacul, atâta de frumos. Cum cântă îngeri în cer. Și la 300 de ani vulturul a zburat. Dar tot cam pe demeșe, e tot noaptea către ziua. Că nu știu, vaia de mine, mă duc, rădă să-mi cui biserica. Că am uitat biserica discuietă. Când vine el înapoi, nu mai cunoaște nici mănăstirea, nici casele.
alte porți, alte garduri, alte și aici. Ori eu mi-am ieșit din minte, ori mănăstirea nu e asta, nu știu ce să zic. Duce la portarul mănăstirii, el cu capul gol, cu ceaia bisericii mă. Portarul, el nu știa asupra lui, era un om care trece 300 de ani cu Duhul Sfânt, încântarea Îngerului. Călugul vede un bătăm cu barba albă, cu părul alb, cu ceaia. Dar vine o mireasmă de la dânsul, a crâinii, a trandafit, el nu știa asta. Și slavă mare are la Dumnezeu, costat și eu cântat Îngerul. Și întreabă pe portar, fiule, dă-mi drumul, zice, dar păi, cine ești părinte? Fiule, eu sunt paracliserul. Mă duce, am uitat biserica discuietă. Da, unde a fost? Am fost o leacă până aici în Poiană. Dar când e dacă? Ceas dimineață, mai de nou. Și am uitat biserica discuietă. Azi dimineață, recusă 300 de ani. Da, portarul, stai părinte, că ma ta nu ești deci. Cum nu mă cunoaște fiul? De 60 de ani stau o mănăstire. Și mă duc să-i spun stare sus. Și până ce-o vis-o un bătrân, cu barba albă, vine o mirjeamă de la dânsul. Uzi că vine să-mi coie, cu ceia biserică în mână. Să-i dau drumul să-mi coie biserică. Dar stare s-au avut vedenie în noaptea aceea de 3 ori. O auzit acest glas. Deschideți porțele mănăstire ca să intre porumbelul Domnului. Mare sunt de 300 de ani, trăie numai cu Duhul Sfânt. Când îi cânta în Ierusalim, l-am poia. Ies la duce în coașă. Când m-a adus la starețul, și păi mă cunoști, nici nu vă cunosc. Dar pe ăștia l-am scălungă, și nu cunosc, nu știu de ce. Și mi s-a întâmplat, ori mi-am ieșit din minte, ori mănăstirea. Și cunosc numai biserica. Biserica avea șezul de 50 de ani. Dar nu mai este acoperit cum știu eu. Și de unde a fost? A fost până și în Poiană, nu vreau să spui. Și ia hai la biserică, părere. L-au dus în biserică, nu a intrat, el a venit o mireasmă în biserică, tăți călugării și au venit raiul față pământ, de unii mireasmă. Și l-au pus la catafiteasmă, au venit călugării tăți în biserică. Și el l-au pus cu fața la ei, la ușile împărătești. Și păi de cunoști cineva, mata din toți, și nu cunoști pe nimeni. Da, voi părinți o cunoaște și nu l-am văzut niciodată. Atunci a întrebat starețul. Părinte, mă taie, de ce sunt și cum de cea, va Ilarion, decât părinte Ilarion. Dar cine era stare când ai plecat mata de aici? Și era Ava Zaharia, adică părinte Zaharia. Cine era, econom, pahomic, cine era, celălalt? Îi spune pe tăl, el spune că de el. Dar când ai plecat, ce-ați noapte fiilor, fratul? Și unii ai fost, spune nouă drept, tare, să vă spun drept. Mă rugam azi noapte la maică, nu uți cați noapte. Așa a trecat voi la Utrecht. S-a intrat un vultur foarte frumos în biserică și am vrut să-l prind. Și m-am dus după el, am uitat în cui biserica, până aici în Poiană. Și când s-a prins, s-a zburat într-un braș și ne-a cântat. Și cât o cântat? Da, poate un șase, un șase jumătate. Și dar n-am mai auzit nimeni din oameni cântări de astea. Și acum au zburat și am venit să-mi cânti biserica. Și da, cine era stare? Scutare, cutare. Ia du-te, frate, cu arhivarul și cu actele mănăstirii, care actele de când o întemeie mănăstirii. El zice, când a fost stare tu? O cătașa era cu 50 înainte, cu 100 de ani, cu 150, 200, 200, nu-i găsim. Ia du-te, mai eram și registre mâncate de caz 10 mănăstirii, avea 550 de ani. Când la 300 de ani o găsesc stare și da, stare să dată, celălalt cu tare, economul cu tare, dezmântarul cu tare, el îi spunea, da, aici au fost, ieri până ieri, cu ei am stat, până ieri. Și părinții aici care duci mă atac au fost ieri, rândul ăsta de călugări, o trăit aici în mănăstire, acum 300 de ani. Și ne-am atac și te-ai rugat lui Dumnezeu. Să vă spun, decât de un timp, am găsit stihul și ăla din statire, unde scrie 1000 de ani înaintea ochilor tăi, Doamne, ca ziua de ieri care a trecut. Și m-a rugat la Maica Domnului să roage la Mântuitorul să-mi arate cum poate trece 1000 de ani sau unul. Și am uite când ai plecat mata și s-o cânta vulturul ăștia. Cred că a fost un șase jumătate. Părinte, s-a arătat Dumnezeu. S-a cântat Îngerul Domnului în timp de vultur 300 de ani. 300 de ani, da. Am o crezut 300.000 de ani ca o zărani. Crezut și-a început atunci. S-a dus tare. L-au împrefugirat de adă Sfintele Taine. L-au împărtășit cu Sfintele și Preacurate. Dar când l-au împărtășit, tata s-a luminat la față. Ea o mare sfânt. O căzut tot călugurile cu fața la pământ. Și atât au zis.
iertată-mă, iubitelor părinți, și-o dat Duhul. Sfintele lui Marge a început să facă minuni mari, era un sfânt mare, care a trăit 300 de ani ascultând cântarea unui înger. Și a dus Sfintele lui Marge în Decapolia, a trecut prin Decapolia. Deca înseamnă 10 cetăți. Când te duci de la Tiberiada înspre Ierihon, treci până aici 10 Decapolia. A dus la mitropolienii Decapolia, sfântul ăsta, care sute de ani a făcut și face minuni. I-a cântat un înger, 300 de ani și a apărut un șat. Asta e de frumos în rai.